Părinte, văd că nu merg bine. Ai găsit pricina? Când am venit data trecută, am văzut că gândeai corect și acționai cu înțelepciune și pentru aceasta te ajuta și Hristos. Nu cumva te-ai mândrit pentru asta și atunci Hristos și-a retras harul său de la tine? Da, părinte, așa este. Atunci când nu înțelegem că prin ajutorul lui Dumnezeu sporim și ne mândrim crezând că reușim de unii singuri, Dumnezeu își ia harul său, ca să înțelegem că ale noastre sunt numai voința și strădania. Puterea și roadele sunt de la Dumnezeu. De îndată ce recunoaștem că spoream pentru că ne-a ajutat Dumnezeu, ni se deschid ochii. Părinte, îmi spune gândul că dacă mi se va da altă ascultare în locul aceleia de a cânta și de a picta, nici nu o să mă mai mândresc, nici nu o să mai cad mereu în ispite. Chiar dacă fugi de cântarea la strană sau de pictură, dacă nu te scârbești de slava deșartă, vei face și mai multe gafe. Dar chiar și această fugă ascunde în ea mândrie și chiar mai multă, pentru că în realitate vrei să fugi de aceste ascultări ca să nu-ți fie rănit egoismul. Părinte, atunci când fac o treabă și văd că mă mândresc, nu este mai bine să nu o fac? Dacă îți spun să faci o treabă, să o faci, dar să iei aminte să nu cazi. Iar dacă aluneci și cazi, să te ridici. Să înțelegi că ai alunecat, fiindcă nu ai luat aminte. Iar altădată, dacă îți spun să te duci din nou, să iei aminte să nu aluneci iarăși. Nu cumva să nu te mai duci pe motiv că ai căzut data trecută. Altceva este să-ți spună, de vreme ce data trecută ai căzut, să nu te mai duci. Atunci să nu te duci iarăși. Ai înțeles? Dacă îți vor spune să faci o treabă, să o faci, dar să te străduiești să o faci corect și cu smerenie. Să nu faci nimic, ca să nu te mândrești, asta e și mai rău. Este ca și cum ai fugi de luptă, ca și cum nu te-ai lupta ca să nu fii rănită. Scopul este să rămâi în luptă, dar să iei aminte să te lupți corect. Altfel, vei fi o netrebnică. Părinte, mă mâhnesc atunci când maicele îmi fac o observație. Ai mândrie, de aceea te mâhnești. Mândria o zdrobești cu ajutorul fratelui, atunci când îi dai dreptul să-ți facă observație și accepti iertarea lui. În felul acesta se curăță sufletul. Deoarece cugetare semeață cu a nevoie o observă omul de unul singur, el trebuie să-i socotească pe ceilalți ca pe doctorii lui și să primească toate leacurile ce îi le dau, ca să se izbăvească de ea. Toți oamenii au în buzunarul lor leacuri pentru ceilalți. Cei buni sfătuiesc cu durere și dragoste pe cel bolnav. Cei răi îl mustră cu răutate și patimă. Aceștia din urmă devin de multe ori chirurgi mai buni decât primii, fiindcă bagă bisturiul mai adânc. Eu, părinte, sunt proastă și de multe ori nu îmi dau seama pentru ce mi se face observație. Mai bine spune, sunt foarte deșteaptă, dar nu am smerenie. Tu, deși greșești și ceilalți îți fac observație, cauți să te îndreptățești. Cum să mai ajungi la măsura de a lua asupra ta greșeala atunci când te acuză pe nedrept? Omul care se îndreptățește pe sine atunci când îi se face observație, alungă smerenia de la el. Pe când omul care aruncă asupra lui toată greutatea pentru o oarecare greșeală de-a sa, se smerește și este scăldat de harul lui Dumnezeu. Părinte, eu consider că nu încerc să dovedesc că am dreptate, ci să explic că e vorba de o neînțelegere. Am văzut că ai o mândrie ascunsă care se manifestă prin îndreptățire. Să te străduiești să nu te mai îndreptățești, orice ți s-ar spune. Să faci sorei o metanie cu sinceritate și este de ajuns. Mândria se taie spunând cu pocăință sinceră cuvântul iertați. Părinte, astăzi la Arhondaric, un copilaș a făcut o neorânduială. Mama lui spunea,
cere iertare. Iar el răspundea, mă dor oasele, dar iertare nu-și cerea. De ce unor oameni le vine atât de greu să spună iertați? Mândria nu-l lasă pe om să spună iertați. Părinte, cum să scap de părerea înaltă ce o am despre mine? Dacă te întorci către sine și ajungi să te cunoști, vei vedea atât de multă urățenie încât tu singură o să te scârbești de tine. Dacă omul nu se cunoaște pe sine însuși ca să se smerească în mod firesc, smerenia nu-i poate deveni o stare permanentă ca să rămână harul lui Dumnezeu înăuntrul său. Dacă se tot învârte în jurul cozii, atunci diavolul este în stare să-i mănânce toți anii vieții, chiar de i-ar da Dumnezeu anii lui Matusalem. Adică, odată îi aduce diavolul gândul cum că este cineva, altădată omului îi vine gândul smerit că nu este nimic. Odată diavolul, altădată omul. Odată va câștiga unul, altădată celălalt. Și astfel vor cânta la nesfârșit același refren. Văd, părinte, că toate maicile m-au întrecut în virtute, chiar și cele mai tinere. De vreme ce nu te-ai smerit singură, ai fost smerită de alții. Știi ce fac specialiștii atunci când vor să trimită o rachetă în spațiul cosmic? Încep numărătoarea inversă de la numerele mai mari la cele mai mici. 10, 9, 8, 7, 1, 0. De îndată ce ajung la 0, se lansează racheta. Tot astfel și tu. Acum că ai ajuns la 0, te vei lansa și vei zbura la înălțime. Ai învățat la școală fizica? Da, părinte. Așadar, acum este timpul să înveți fizica metafizicii și să cunoști cum se face dezintegrarea duhovnicească a individualistei din tine. Și cum se va face asta, părinte? Când te vei ocupa de persoana ta și te vei cunoaște pe tine însăți, te vei smeri și atunci va avea loc dezintegrarea individualistei din tine. Va ieși energia duhovnicească și vei zbura în spațiu. Numai așa vei putea intra pe traiectoria duhovnicească. Altfel, vei rămâne pe traiectoria lumească. Nu folosește la nimic să cerceteze cineva întreaga lume, dacă nu a cercetat mai întâi lumea sa lăuntrică. Dacă își cunoaște mai întâi lumea sa lăuntrică, adică sinele său, persoana sa, va cunoaște apoi cu ușurință nu numai pământul, ci și spațiul. Când omul își cunoaște propria persoană, atunci automat are loc dezintegrarea propriului individualism și se mișcă pe traiectoria duhovnicească, în afara atracției pământului, în afara atracției lumii. Deși trăiește pe pământ ca un om, trăiește fără să fie atras de păcat și, în general, de dorințele lumești. Părinte, atunci când, deși te lupți, mândria nu cedează, înseamnă că nu te cunoști cu adevărat pe tine însuți? Da. Nu a avut loc încă dezintegrarea duhovnicească a propriului individualism. Ai înțeles? Adică tot la smerenie ne întoarcem. Sigur că da. Omul care are mândrie nu s-a cunoscut pe sine. Dacă se cunoaște pe sine, mândria va pleca. Totul este să te cunoști pe tine însuți. De aceea lipsește smerenia, pentru că lipsește cunoașterea de sine. Iar când omul se cunoaște pe sine cu smerenie, va fi cinstit de către oameni. Părinte, și dacă există cunoaștere de sine, dar nu există smerenie, atunci înseamnă că nu există intenție bună, lipsește râvna cea bună. Părinte, credeți că am mândrie? Ei, există și puțină mândrie. Cel puțin să avem mândria normală, atât cât prevede legea. Există și mândrie, așa zis, normală? Ascultă. Dacă cineva are anumite înclinații, cunoștințe, daruri, etc.,
Chiar dacă se mândrește puțin, are circumstanțe atenuante. Nu spun că ar fi bună această mândrie, ci că se poate îndreptăți oarecum. Însă unul care nu are nici inclinații, nici cunoștințe, nu este îndreptățit să se mândrească, ci se impune să fie smerit. Dacă se mândrește, este cu desăvârșire pierdut. Vezi, o infirmieră care îi face unui bolnav o injecție cu penicilină și îi scade temperatura, se poate să aibă un gând de mândrie, în timp ce Fleming, cel care a descoperit penicilina și a ajutat atâta lume, câtă smerenie avea. Acesta, după descoperirea penicilinei, a mers în America. Și acolo, în timp ce îl aplaudau ceilalți, aplauda și el. La un moment dat a întrebat: ce se întâmplă? Pe cine aplaudă? Pe tine te aplaudă. Atunci s-a pierdut cu firea. Nu-și dăduse seama pe cine aplaudau. Vreau să spun că acela care a descoperit penicilina nu s-a mândrit. Dar infirmiera care face unui bolnav injecția și îi scade temperatura se mândrește. De aceea Vasile cel Mare spune: lucrul cel mai important este să aibă omul poziție înaltă și cugetare smerită. Acest lucru are mare valoare și este răsplătit de Dumnezeu. Văd smerenia pe care o au unii ofițeri cu grade înalte și mândria pe care o au niște simpli polițiști. Odată a venit la colibă un subofițer de jandarmi cu un aer de superioritate și spunea, sunt sergent de poliție, sunt așa, sunt pe dincolo. Comandant de poliție să fi fost și nu ar fi vorbit astfel. Înfricoșător. Iar alții, cu bogății, cu poziții înalte, cu aptitudini, au o smerenie și o simplitate. Se simt ca și cum nu ar avea nimic. Sunt ofițeri superiori care nu își poartă uniforma ca să nu fie cinstiți. Îmi amintesc de un general care avea multe decorații de război. Când trebuia să meargă la vreo paradă militară, spunea: ce greu mi este să mă încarc acum cu decorații. Iar un altul, care primise un singur galon, își purta mereu uniforma ca să-l arate. Își pusese chiar și o tresă mai groasă, atât cât să nu-l aresteze, căci există regulament care prevede cât de lată trebuie să fie tresa. Sărmanii oameni. Părinte, adică atunci când cineva are o poziție neînsemnată și se mândrește, ce arată prin aceasta? Că este neghiob? Numai odată? De multe ori. Părinte, mă mândresc pentru calitățile trupești și pentru harismele pe care cred că le am. De ce să te mândrești? Tu ai făcut cerul și pământul? Ia aminte să nu-ți atribui ceea ce ți-a dat Dumnezeu și nu încerca să arăți că ai avea ceva ce de fapt nu ai. Să spui în sinea ta: deoarece eram neputincioasă, Dumnezeu mi-a dat unele daruri, căci altfel m-aș fi mâhnit și aș fi fost o nefericită. Ceea ce trebuie să fac acum este să le valorific, ca să mă îmbogățesc duhovnicește. Slavă ție, Dumnezeul meu! Îți mulțumesc că te-ai milostivit spre mine și m-ai ajutat. Tu consideri că sunt ale tale toate harismele pe care le ai. Sunt însă ale tale? Și ce ai pe care să nu-l fi primit? Se spune la 1 Corinteni, capitolul 4, versetul 7. Aici este nevoie de istețime. Trebuie să-ți lucreze mintea și să înțelegi că toate darurile sunt de la Dumnezeu. Numai puțin dacă ne părăsește harul lui Dumnezeu și nu vom mai putea face nimic. Lucrurile sunt simple. Să presupunem că cineva are niște calități și se mândrește. Trebuie să se gândească: unde le-a găsit? I le-a dat Dumnezeu. El însuși ce a făcut? Nimic. Dumnezeu rânduiește de pildă să-i meargă cuiva mintea la afaceri și să-și poată deschide o întreprindere. Să se mândrească acum pentru faptul că reușește în viață? Puțin de-l va părăsi Dumnezeu, poate să dea faliment și să ajungă și la închisoare.
În tot cazul, cel care are daruri, dar nu are smerenie, și îl rănește pe aproapele cu purtarea sa provocatoare, îl silește pe Hristos să ia puțin șurubelnița și să-i slăbească un piculeț șurubul, ca să se smerească de nevoie. Să presupunem că cineva vrea să scoată din munte un bolovan și se chinuiește pentru că nu are destulă minte ca să găsească un mod de a-l urni. Atunci se apropie de el un altul care este puțin mai deștept și îi spune: „Brene, rodule, nu te duce mintea?” Și îndată ia o rangă, o face pârghie și scoate bolovanul cu ușurință. Ei, de vreme ce se poartă astfel, nu este cu dreptate ca Dumnezeu să ia șurubelnița și să-i deșurubeze puțin mintea? Unii, care sunt mari oratori, au câte un lapsus așa de mare că ajung în situația de a nu mai putea spune nici măcar un cuvânt. În felul acesta se smeresc. Dacă Dumnezeu ar lăsa pe cineva să fie un mare orator, iar acela s-ar mândri, ce s-ar întâmpla? Dumnezeu îi pune fiecăruia frână într-un anume fel, ca să nu se păgubească. Trebuie să luăm foarte bine aminte, să nu ne atribuim harismele pe care ni le-a dat Dumnezeu, ci să-i mulțumim și să ne îngrijim ca nu cumva să ne arătăm nevrenici de ele. Totodată, să ne doară pentru ceilalți care nu s-au învrednicit să primească de la Dumnezeu astfel de harisme și să ne rugăm pentru ei. Iar când vedem pe vreun om având unele lipsuri, să spunem în sinea noastră: dacă acesta ar fi avut harismele pe care mi le-a dat Dumnezeu, ar fi ajuns acum sfânt, pe când eu nu le-am pus în valoare și pe deasupra îl mai și nedreptățesc pe Dumnezeu, punând pe seama mea harismele pe care mi le-a dat. Desigur, Dumnezeu nu se mâhnește când omul își însușește harismele pe care îi le dă, însă nu poate să-i mai dea altele, ca să nu îi facă rău. Dar dacă cineva se mișcă cu simplitate și cu smerenie, recunoscând că harismele pe care le are sunt de la Dumnezeu, atunci Dumnezeu îi va da și altele. Prin mândrie ne facem pe noi înșine nefericiți, deoarece ne lipsim de harismele pe care ni le dă Dumnezeu. Îl mai mâhnim și pe Dumnezeu, care suferă pentru că ne vede nefericiți, căci, deși are să ne dăruiască bogății îmbelșugate, nu ni le dă, ca să nu ne vateme. Căci ce se întâmplă? Dacă ne dă o anumită harismă, îi vedem pe ceilalți ca pe niște furnici și îi rănim cu purtarea noastră trufașă. Dacă nu ne dă, cădem în deznădejde. Atunci și Dumnezeu spune: dacă le dau o harismă, se mândresc, se vatămă pe ei înșiși și se poartă cu nerușinare față de ceilalți. Dacă nu le dau, se mâhnesc, se chinuie. Nici eu nu știu ce să fac. Să-i mulțumim lui Dumnezeu nu numai pentru harismele pe care ni le-a dat, ci și pentru faptul că ne-a făcut oameni, căci, ca un stăpân ce este, ar fi putut să ne facă șerpi, scorpioni, broaște țestoase, catări sau măgari. Să spunem: Dumnezeu putea să mă facă catăr și să fi căzut pe mâinile unor oameni nemilostivi care să mă încarce cu 150 de kilograme și să mă lovească, dar nu m-a făcut. Putea să mă facă șarpe sau scorpion, dar nu m-a făcut. Putea să mă facă broască țestoasă, porc, broască, țânțar, muscă, etc., dar nu m-a făcut. Ce m-a făcut? M-a făcut om. Oare eu m-am arătat vrednic de toate cele pe care mi le-a dat? Nu. Dacă omul nu cercetează lucrurile în felul acesta, deși în ochii oamenilor pare drept, în realitate este cel mai nedrept om din lume, fiindcă nu nedreptățește pe oameni, ci pe Dumnezeu, care i-a dat atâtea daruri. Însă atunci când le cercetează în acest fel, și chiar dacă va ajunge la măsuri duhovnicești înalte și va săvârși mii de minuni în fiecare zi, tot nu-i va spune gândul cum că face ceva, fiindcă le atribuie pe toate lui Dumnezeu, iar el se mustră continuu pe sine, nu cumva să nu se fie arătat vrednic de toate câte i le-a dat Dumnezeu. Și atunci
începe încă din această viață să primească har peste har, devenind astfel om plin de har, deoarece smerenia a devenit pentru el o stare firească. Iar atunci când le va atribui pe toate lui Dumnezeu, devenind robul său recunoscător, va auzi în cealaltă viață: bine, slugă bună și credincioasă! Peste puține ai fost credincioasă, peste multe te voi pune.